Așa, colegul. Domnule, dar mi-a fost Insigna să pe că care. sunt angajat. Așa. Colegul, ți-a cam uitat insigna. M-am grăbit, e mașina rămasă. Stai că mă duc acum după ea, mă întorc, aștepta puțin. Așa, gata. Așa. Bun. Da, corespunzător. Bun, deci pe Da. domnul acesta l-am prins cu pe aici, 35 pe aici și 37 în mașina. Așa, nu-i las la, da? În motor. Cel din motor l-am luat, l-am la mine. Dar cel care l-are în mână nu l-am luat, ci armă. Un pistol avea. Bun, perfect. Ăla din motor, i-ai luat ce avea în motor? Da. Bun. Asta mă interesează. Ok. Mai ce faceți? Faceți prima zonă pe aici? Da. Și eu fac. Bun. Deci, haideți la după mine, de fapt. Încerc. Ușor, că dai cu capul. Încerc. Nu, ca așa s-o când am scăpat pe leacul la iarbă. Să fiți super activ. Așa, treci pe scaunul ăla de acolo. Vezi că scheile pe masă, coleg, nu închide și tu așa. Cu fața la mine. Bun, deci bună ziua în primul rând. Cu cine am onoarea? Bună seara, Paul. Bună ziua, bună seara. Cu cine am onoarea de a discuta la această seară birurată? Cu domnul Cristian Bos. Domnul Cristian. Ah, ok, domnul Cristian. Așa. Da, întoarce-vă spatele, depărtați puțin picioarele să facă percheziție corporală. Sigur că da. Așa, Păi stați nu că ești încep. acolo care vreau să-mi dea, nu? Da. Așa. Așa, deci în buzunarul ăsta văd că aveți un pachetel cu 35 de special, dacă nu mă înșel, sunt aici. Da. Aici aveți un buletin în partea cealaltă și aveți un pistol aici și la spate, probabil că dacă ba, mâna mai atent aveți carabină și așa, arme de calibru mare, da? Ok. Am ajuns, ce O mai să vreau și eu buletinul ăsta de aici din sacou. e? Ego trip, ego. Așa. Bun. O să o las aici pe masă să fă-i tu colegul repede și tu o copie ca Bun. să o am aici. Bun. Domnule, ziceți-mi și mie ceva ce mi-ar plăcea să aud. Poftim? Ceva ce mi-ar plăcea să aud. De unde ați învățat să faceți dumneavoastră special-urile astea? Eu, de mic copil, mi-am dorit să fiu special. Spacer, ok. Așa. Aveți relații ceva pe acolo? De vinde special? Ego. Sigur? Toate casele și la calibre sunt. Ah, nu, așa. Sunteți mână de legătură, dealer, ce sunteți? Poftim? Sunteți mână de deal, mână de legătură, ce sunteți? Nu, eu doar așa. Ah, tu doar livrezi. Ok, bun. Ai auzit vreodată de gruparea asta, mafia albaneză, ceva de ea? Nu, se nu știu mafia albaneză, nu știu. Nu ești cu mafia albaneză, atunci cu ce mafie ești tu? Dar nu sunt cu Nu ești cu mafia, mafile? eu sunt livrator de pizza. Așa, și cine îți procură marfa? Eu, băieții. Care băieți? Ăștia de pe aici. Care băieți? Ăștia de pe aici, care ăștia de pe aici? Nu mai țin minte că Eu zic să-ți aduci aminte. Bine, deci, ok, te-au cu urât așa. Deci până acum ai 150 de luni, da? cât?
150 de luni. Ascultă-mă până la capăt. Da, dacă tu îmi dai informații, se scad din astea 150 de luni și dacă ajungi pe 0, tu prezici. Ai înțeles? Că văd că măi cu nu știu, cu ai stai să-mi aduc aminte, cu alea. Hai, spune. Care sunt băieția? Cine sunt băieția? Eu știu doar cum se cheamă pasta, grupația, Da, zi-mi nume. mafia, nu știu cum, Nume. ceva cu S, nu mai știu, nu mai știu. Așa. Așa. Hai, adu-ți aminte cum se numește gruparea respectivă. Ceva cu F. Cum? Ceva cu F. Nume. A spus cu S, colegul. Nu cu F, cu S. Cu F. Eu nu înțeleg cum... Cred că te-ai cam chinuit să... Ai cam încercat să salți cu palmele alea, că văd că ești cam legat. Hai, ceva cu F, cu S, cu ce ai zis tu? Hai, zi. Până acolo ai 150 de lei. Zici numele, Da, eu nu neg, eu nu neg. zici nume și scazi 50 de lei. Nume și îți cad 50 de lei. Îți mai repet o dată. Dacă nu zici, eu rămân 150. Ok, dar nu rămâne între noi, nu? Sau? Da, normal că rămâne între noi. Mereu a rămas între noi. Tot ce vorbește aici rămâne aici, ca la psiholog. Ok, pe băiatul făcea parte din mafia Sinaloa și îl chema Cătălin. Cătălin. Ceva, nume, CNP, ceva, ce, dacă ți-a zis vreodată ceva. De eu nu l-am întrebat de CNP. Mi-a dat ce am plecat, n-am stat degeaba. Așa, deci numele lui e Cristian, da? Cătălin, Că Cătălin. Cătălin. Da. Ok. Domn Cătălin Vă rog ăsta. să nu afle că mă omoară. Bine, nu zic. Domn Vărsare Cătălin ăsta. 65 gen. Bine, zi-mi și mie. Încep așa frumos. Număr de telefon. Nu știu, mă, că eu gen mă întâlneam la ora 4 fix cu el în față la dealer, la Unde la dealer? nu dealer, știi Acolo. cum se cheamă? La magazinul, la Black Market, acolo, nu? Nu, la cum se cheamă? La dealership, nu dealership, showroom, showroom, La showroom. showroom, acolo, la Black Market, nu? Așa, la ora 4 fix la showroom, vedeam marfa și plecam. Am înțeles, bine. Îți scad 30 de luni pentru că mi-ai zis un Hai nume. spune, dar a spus pentru nume 50 de lei. Nu, am zis pentru numele mafiei mă refeream. Și, a, Da, și v-a pe, spus a, și ai numele zis și mafiei mafie. și A, numele lui. ok, 50. E bine. Deci să nu ne Dar a po. spus și numele mafiei iar numele 100. lui. Ok, Așa, Cătălin. așa, așa. Revenind la Cătălin ăsta. Număr de telefonul, știi, da? Nu știu, mi-a Bun. spus domnule că era parte, Mașină. mă întâlneam cu el. Mașină. Era ceva de la BMW. Așa. Culoare. Era un X5, Ok, pare, culoare. era un SUV. Culoare. Culoarea era gri. Era gri. Metalizat sau normal? Nu, stai puțin. Era gri. Zici și mie în ce era îmbrăcat ăsta. Zici și mie în ce era îmbrăcat ăsta. Zim și mie în ce era îmbrăcat. Dar să nu scade din amendă? Da. Poate da, poate nu. Zim. Cu cât îmi zici mai mult, cu cât îți zic eu Ok. la final, după cât îți mai scad. Ok. Avea începem de jos sau de sus? De jos. De unde? De jos. Ok. Avea niște papuci Gucci albi. Ok. Nu mă interesează marca, mă interesează culoarea și Ok. așa, pantaloni. Niște pantaloni flip, nu știu Nu mă cum. interesează marca, ți-am mai repetat o dată. Ok. Erau ceva un negru, dar gen nu blue, ceva de ăla. Ok. Cum era îmbrăcat mai sus? Avea un tricou negru. Un tricou negru. Ok. Așa. Culoarea sacoului tău care Culoarea sacoului e? Da. meu? Roșu. Era așa? Ok.
Așa, am auzit eu de niște băieți de ăștia cu sacouri pe aici, pe în oraș. Ai vreo idee despre ei? Sacouri MOV, mi s-a spus. Nu știu, eu m-am îmbrăcat pe acolo, l-am găsit la magazin, dar Nu, nu te e. întreb de... Ai auzit vreodată niște băieți așa cu sacouri MOV? Nu știu de ce. Sau de un Lamborghini MOV? Lamborghini MOV? Mhm. Am mai văzut, prin fața la primărie. În fața la primărie. Ai văzut băiatul ăla cum arăta? Nu, eu am văzut doar mașina parcată, atât. Ok. Cred că și acum este. Ok. Zi-mi și mie aia. Te rog frumos, colegule, ce motor avea? Culoarea motorului mă interesează. Așa avea verde, verde gen ca o lămâie de aia verde. Ah, verde. Bun. Deci, Așa descriu. am auzit așa de niște băieți de ăștia și cu motoare de-astea verzi. Mai mulți băieți chiar cu motoare verzi. Ia zi-mi și mie, câți Da, băieți... suntem foarte mulți în oraș. Sunt, da, știu că sunteți foarte mulți cu motoare de-astea, normal. Așa, zi-mi și mie, ce știi despre băieții ăștia cu motoare? Depinde, am și un prieten care mai e și în conducătorul la ei. Așa, ești cu motoarele. Băieții aia lucrează și ei la fel ca tine? Nu, ei sunt. Ei sunt cuminți. Despre mafia asta, Sinaloa. Ce știi mai mult despre Sinaloa asta? Ce zici? Ce știi? Sinaloa? Da? Nu știu, n-am treabă cu ei. Tu mai la mișta? Adică ți-am spus ce am avut treabă cu Cătălin și... Așa, și Cătălin din ce grupare era? Păi ți-am spus. Mai zi odată. Cum vrei. Păi, și mai departe despre Sinaloa asta, ce poți să-mi zici? Nu știu, că nu știu mafile. Ți-am spus, l-am găsit pe ăsta, a scris un anunț și... Aha, a scris un anunț. Și cum a zis? Ne vedem la ora 4 acolo, nu? Dai seama că nu. A scris pentru detaliile. Da, contactați-mă la primărie, nu știu ce, la ora 4. Aha, ok, pentru detalii contactați-mă. Bun. Te mai ocup cu jafuri, chestii de genul? Da, Așa. facem comerț ilegal cu niște. Na, și Cătălin ăsta. A mai venit cu niște băieți vreodată? De fiecare dată singur. De fiecare dată singur. Dar tu când plecai de acolo, îl mai vedeai că mai aveau oameni de ăștia pe acolo, din care mai stăteau cu el? Se mai scade din când în când. Lasă-mă să termin. Așa. Avea foarte mulți clienți. Așa. Și ce fel de clienți avea? Adică. Adică, cum erau îmbrăcați, dacă știi, sau... Păi, domnule, dacă ca acum să vă descriu atât de personal, cât avea el Păi, acolo. zi-mi și mie, două, trei, patru, că te lasă sufletul. Asta mă lasă și pe mine sufletul să scadă. Nu știu, mulți, mulți, extrem de mulți, aveau papuci verzi. Papuși verzi. Și mulți aveau ceva în comun, sacou, ceva în comun? Da, sacou, dar pantalon nu. Așa, și ce culoare avea sacou? Ceva, nu știu, verde parcă. Verde, parcă. Ok. Ai vreo idee despre alte grupări de pe aici? Nu știu. Nume, ceva, orice, și îți mai scad. Adică, până acum e 90. Dacă tu începi să mai zici, mai scad, mai scad și mai tot scad. Adică despre... Despre grupări, cam zic că nu sunt două, trei, sunt mai multe așa. Eu știu despre două până acum. Păi, îți pot, ți-am spus despre asta, despre Sinaloa. Da. Am văzut că într-o zi treceau niște băieți cu multe BMW-uri negre și m-am interesat și știu că este vorba de una Medellin. Medellin. Da. Ok. Cartelul Medellin, nu? Da. Ce culoare aveau mașinile? Negre, m-am scos de gând. Toate negre? Da. Cred că se exceptă doar un jaguar. Aha. Ok, toate negre. Și erau negre cu geamuri mate, nu? Poftim? Erau negre cu geamuri fumării, nu? Sigur că da. Am înțeles. Aia nu-i Medellin, nu? Aia cred că e... Era mafia albaneză, am eu informații. Vă pot confirma sigur că nu era albanez. Așa, ați avut legături cu mafia albaneză, de știți așa, de ziceți că nu sunt sau ceva, sau despre Medellinul ăsta. Nu, eu despre, am spus că nu este mafia albaneză, fiindcă aia în spate la mașină scria că e din mafia. Aha.
Scrie în spate, la albaneză. Păi cum scrie în spate? Scrie sunt mafiot albanez? Unde mafia albaneză? Cum scrie pe spate? Nu, Medellin am spus, nu albanez, Medellin. Așa. Sunt Ok. mașini de format. Ah, ok. Și te-ai mai întâlnit cu altfel de băieți de ăștia? Deci au mai vândut că sau ai avut doar un singur dealer? L-ai avut pe nea Cătălin ăsta? Doar tangente am avut doar cu acest Cătălin. Acest Cătălin. Și cum crezi că aș putea să-l contactez pe Cătălin ăsta? Nu știu dacă, adică eu azi ultima dată m-am întâlnit cu el, v-am spus, ora 4. Așa, și mai e în oraș acum? Nu știu dacă, că dacă o să eu sunt de 3 ore, nu m-am întâlnit cu el. M-am spus în fiecare zi la ora 4 mă întâlneam cu el la Mm-hmm. mașină. Vorbește puțin mai tare. Da, acum, ok. Așa. Deci la ora 4 te întâlnești cu el. Și crezi că aș putea să dau și eu de el mâine la ora 4? Nu știu dacă mai are clienți, eu de acum nu o să mai cumpăr de la el. Dacă mai are clienți, adică sigur are, puteți să vă duceți la showroom la ora 16. La ora 16, bun. Numărul tot de telefon, că aș cam mai vrea să mai am niște legături, niște contacte cu tine. Vezi că asta se scade grosolan, se scade cu 25. Ce se scade? Dacă tu cooperezi cu mine mai departe, după ce așa, na, și îmi dai detalii despre băieții de la Sigur, Special. sigur, colaborăm, colaborăm. Sigur că da. Până acum am colaborat, așa. Un număr al tău de telefon? Nu pot să deschid telefonul că sunt angajat. Da. Domn polițist, Mă vă rog opriți frumos acum. să-l dezarmați total, să-i luați peșurile de Opriți la el. telefonul, mă opriți. Scoateți și dezasamblați dumneavoastră armele de acolo. Dacă mai cooperez, pot rămâne cu armele? Nu. Ah, ok. Dar, na, n-am ce să fac. Armelele nu, chiar nu pot să te las cu ele. Ok. Da, 2 secunde, așteptam să te Eu sunt descătușeze băiatul. Deci tu mi-ai Da. zis despre o mafie Sinaloa și despre o mafie Medellin, da? Ce mai știi despre aceste grupări? Descătușează-l dacă e luată de la el. Ok. V-am spus tot ce știu. Tot ce știi despre Sinaloa și despre Medellinul ăsta, nu? Ok. Și Cu Medellin. cu Medellinul și cu Sinaloa Cu văd Medellin că sunt ai prieten, avut. da. Așa, nu, ridică-te în picioare, așa. Alte mafii știi că mai circulă pe aici, prin oraș? Nu știu. Poate mai circulă, dar v-am spus ce am văzut. Așa. Că văd că ai fost prieten cu Cătălin ăsta, așa, prieten, în sens cu Nu chiar ghilimele de prieten rigoare. bun. Era, nu, prieten. Adică nu, doar atât. Mă întâlneam cu el la 4, stăteam maxim 2 minute și atât. Adică nu vorbeam. Aha, ok. Era Până așa, auzite, când te-ai văzut cu Cătălin, ai auzit vreodată de o posibilă existență a unui sindicat? sindicat? Da. N-am mai auzit nimic. Na, bine, ok. Ce locații mai știi de astea? Deci am înțeles, peșurile am văzut pe unde să circule și ce să fac. Ai auzit de drogurile, de droguri, unde se fac și de carduri, din câte am auzit? De droguri, dar nu știu unde se fabrică sau... Deci nu știu unde se fabrică, nu? Da, m-au auzit mulți băieți că merg cu de-astea cu droguri. Merg cu de-astea cu droguri. Și acum știi că sunt ceva băieți pe acolo? Acum? Da, acum. Eu nu am nicio idee dacă sunt, fiindcă nu știu unde se joacă. Nu, dacă n-ai fost acum cu vândutul de special, n-ai auzit de ăștia de ziceau că se duc la droguri? Nu, lucram singur. Ok, lucrez singur. Și colegul tău l-ai mai prins cu cineva? Nu? Da, doar că acel om era complet liber. Am Așa. înțeles că era tot așa în acest sec. Nu, nu era ok. Am încurcat eu. Așa, cum era îmbrăcat băiatul ăla? Poți să-l întreb pe celălalt colegul meu că el a, s-a ocupat de celălalt, că m-am ocupat de domnul acesta. Dar nu l-ai văzut pe ăla cum era îmbrăcat? Nu prea, nu pot să-mi rețin. Așa. Știu că avea o barbă așa mai ciudată.
Ah, ok. Și câte mașini ați oprit? Una sau două? O mașină și o motocicletă. Ah, și motocicleta era dânsului. Când l-ați văzut pe... Ia cheamă-l puțin pe colegul. Ok, acum. Sau spune-i pe încăscuță să-ți spună cum era îmbrăcat ăla. Colegul, poți să-mi spui cum era îmbrăcat domnul acela care le transpira asta? Mi-a spus că nici el nu mai știe. Era... Mulțumesc. Să-l chem aici, poate. Nu, dacă a zis că nu-și mai aduce aminte, nu-și mai aduce aminte. Tu ăsta, l-ai văzut pe domnul? Ăla îmbrăcat? Poți să te întrerup? Avea un dialog ceva despre ceva taxe sau ceva de genul. Ceva taxă? Da. Aha. Ia zi. Ce zicea băiatul ăla cu taxa? Domnul? Domnul cu care vorbiți? Aha. Ce zicea ăla cu taxa lui? Acel domn este ceva Vă cere taxă, așa? Ce... Nu mi-e mai cere taxă, a spus că l-am întrebat că ați văzut că aveam motocicletă eu. Aha. Și l-am întrebat cât e taxa pentru impozit, asigurare, Aha. casco mai izbesc. Și n-am apucat să-mi spună că m-a luat domnul. Ah, ok. Și cum era îmbrăcat băiatul ăla? Uai, dacă mai rețin eu. Zi sincer. Sincer vă spun, nu v-am ținut niciodată Ah, minte. ok. Mi-a spus colegul dumneavoastră, avea o barbă chiar că o puțin mai ciudată. Aha. Niște papuci destui de înalți, ceva de genul ca a mei, doar nu că această culoare. A, deci tu vrei să... Deci băiatul ăla ți se pare așa dubios el, nu? După barba aia cam, da. Așa, colegii, mai țineți minte mașina? Da, chiar foarte bine. Chiar foarte bine. Da, Mai căutați am de și până un oraș. cuvânt de genul, dacă poți să ți-l arăt Adică afară. nu mi se Culoarea era gen roșu părea, mat. Da. nu mi se părea chiar dubios, adică așa. Era, dar nu era. Nu, gen după barba aia părea dubios, dar nu, el ca persoană nu. Ah, ok. Înainte de toate, tu cu ce te-ai ocupat înainte de a face speș? Am fost croitor. Nu ai fost croitor. Ok. Și la croitorie ai văzut activitate ceva? Ilegală? Mă refer. Nu, v-am spus că de obicei lucrez singur acolo. Oameni care treceau pe acolo și aveau activitate. Se duceau în spate la Nimic, office, n-am acolo după observat office. nimic ciudat. După office acolo, dacă știți, după ușa aceea de la șeful dumneavoastră. Eu n-am observat nimic neregul sau. Ah, ok, nu a suspectat nimic, să înțeleg. Ok. Acolo știu că se fac carduri din spusele unui băiat de mai devreme. Da, Care... ce sunt alea carduri? Carduri, nu contează. Carduri. O să te prinzi tu mai încolo dacă intri mai departe, te prinzi succes la carduri. Așa. Până în momentul de față ai 2 secunde, 75 de lei mai ai rămase. Ale domnul, dar am spus, adică că... Păi mi-ai spus, eu ți-am tot scăzut. Ți-am tot scăzut, adică 50, ți-am mai băgat aici. Poate 70, nu știu. 70 să zicem. Da, ia ce mai zici de 70 de astea, de 70 de luni astea? Ce mai zic? Ce mai știi? Da, mai aduți aminte pe încreierașul al tău. M-ai întrebat ce mai zic. Te-am întrebat toate întrebările astea pe care, na. V-am spus, vă rog frumos să nu spuneți la nimeni ce v-am spus. Normal, domnule, normal. Puteți să circulați în continuare cu domn Cătălin ăsta. Nu o să-i spun dacă o să-l prind vreodată. Nu o să spun de unde am informațiile, pentru că înțeleg că este viața dumneavoastră pusă în pericol dacă îi spun. Într-adevăr. Așa. Da. Cu ce mai puteți Mai am o ajuta? întrebare. Legat de... 2 secunde, colegul, și de asta. Legat de mafiile astea, două. Sinaloa, Medellin, case, ceva, zone de activitate, cu ce se ocupă? V-am spus, Medelinu, v-am spus când l-am văzut. L-am văzut când se desfășura un jaf. La ce bancă? Era o bancă lângă primărie, ceva. Ok. Ok, colegul, vreau să caut și tu, te rog frumos.
Să-mi zici dacă mai ții minte vreodată când a fost vreun jaft dat la o bancă de prin zona respectivă. Nu stai puțin. Dat de niște băieți cu mașini negre, chiar. Da. Dacă nu mă înșel, chiar astăzi a fost unul sau ieri. Așa, și băieții aia, cum erau îmbrăcați? Sau, nu, cum erau îmbrăcați? Erau toate mașinile negre? Da. Cum a zis domnul? Da, Ok. și știu, pot să spun și cum erau îmbrăcați. Cum erau îmbrăcați? E1, mi-am reținut. Bun. Era îmbrăcat gen așa, doar că negru. Și aveau pălărie de a, cum se Negru cu zice? alb. Da. Aha. Negru cu alb. Și era îmbrăcat în costum negru. Da. Aha, ok. Deci ăla nu era cartelul Madeline. Zic 100.000 sincer, ăla nu era cartelul Madeline. Ăla era... Știu că toți oamenii gen Poate colegul dumneavoastră ce mai cine iau de pe jaf. jaf acolo dau doar pe oamenii ăia, din câte am văzut, am observat. Da, eu am anumite informații care mă duc pe pista acum că băieții ăia fac parte din mafia albaneză. Adică știi și dumneavoastră, știi și tu, colegul, cum sunt îmbrăcat și cum sunt mai departe și parcă mă duce pe pista cu albaneza pe mine aici. Nu mă prea duce spre pista cu cei din Medellin. Dar na, dacă domnul spune, eu zic, cred, nu cred, depinde. Așa, cu ce mă mai puteți ajuta? Pe mine. Na, am aflat după ce m-am înșelat. Atâta știi. Este tot ce știi legat de ilegalități, trafic, de droguri, organe, de tot ce. Da. Este tot ce știi, da? Da. Ok. Colegul, mai ai ceva de adăugat? Da. Dacă tu, pe domnul la care ați vorbit aceea de taxa aia, de motocicletă sau de ce spus, îl Da. cunoșteai. Da, sunt. Oarecum amic cu el. Cum amic. Ok, și dacă ești amic, înseamnă că știi și tu numele lui. Sau poreclă, ceva. Sincer, nu. Păi și atunci, cum sunteți amici dacă gen, tu nu știi numele? V-am spus, oarecum amici. Oare Mai cum stăm de vorbă, mai vorbim. am. În ce ipostaze stați așa de vorbă? Poftim? În ce ipostaze stați așa de vorbă cu dânsul? Cum v-ați cunoscut cu el? Depinde. Ne-am întâlnit când am venit în oraș, m-a ajutat să fac de bine, vreau de permis, ferma. Ah, el ți-a adus când trebuia să dai de permis. Într-un fel așa, ești asociat cu el. Da, dacă înțelegi. Așa, un fel asociat. Na, m-a ajutat și când am venit în oraș. Aha. Și ai vreo idee despre băiatul ăsta cu ce se ocupă? Așa, dacă face parte din vreo chestie de asta ilegală, afaceri, grupare, dacă face parte din mafia albaneză, mafia Sinaloa, cartelul Medellin. Nu cred, fiindcă la prepoziția și colegul dumneavoastră și nu e. Dar nu trebuie să aibă ceva la el ca să fie dintr-o grupare. Nu mereu. Uite, și eu vă să fiu dintr-o grupare și să na. Da, adică dacă era dintr-o grupare automat, trebuia să aibă un tot ceva ilegal la el. Nu, automat. Ceva ilegal al. Adică dumneavoastră credeți că Adică fac parte tu din ai, grupare? gândește-te așa, tu în momentul de față tu ai combat MG, tu ai carabina la tine, care sunt arme de Da. calibru mare, ascultă-mă, un pistol și 37 de speciuri. Și tu îmi zici mie mai acum că un mafiot trebuie să aibă automat ceva la el, da? Atunci nu. Deja văd eu mă cu. Așa, cum ai făcut rost de armele alea? Tot prin? Poftim? Tot prin? Prin cine ai făcut rost de arme? Cu domnul. Cătălin? Da. Aha. El ți le-a procurat, el ți le-a vândut, nu? Da, el tot ce am ilegal la mine, el. Bun. Deci, eu nu o să-l anunț pe domn Cătălin ăsta că tu ai fost, ai trecut pe aici, pe la mine, pe la psiholog. Dar nici tu nu vreau să-i zici că ai trecut pe la mine. Că, na. Eu o să te dau spre mâna colegului meu mai departe. O să-i spun acum, sentința lui este de 60 de luni, după informațiile date. Scazi posesia de armă, posesia de armă nu mai bagi, po speciurile alea i le-ai luat oricum.
El m-a ajutat cu informații, am aflat numele a două grupări, numele unui posibil unui traficant de fapt de droguri, de arme și de toate care face parte din gruparea Sinaloa, rangul și statutul lui social în acea grupare, nu probabil că nu-l știți, nu? Ok. Păi, na, colegul, poți să-i pui cătușele și să te duci mai departe cu el. Mulțumesc pentru asistare. Nu te mai. La secție. De ce? Că nu te bag de aici.